Bună ziua! Sunt Bogdan și vă invit alături de mine câteva minute pentru o demonstrație a platformei de management pentru clinici și cabinete medicale InteroCloud. Înainte să intrăm în demonstrația propriu-zisă, vreau doar să spun pe scurt pentru cine este potrivită platforma noastră. InteroCloud este o platformă scalabilă, construită să se adapteze mărimii clinicii dumneavoastră. Este potrivit atât pentru cabinete medicale individuale, cât și pentru clinici medii, mari, policlinici, rețele de sănătate cu mai multe locații, etc. Indiferent dacă aveți un singur cabinet sau o clinică multidisciplinară cu zeci de angajați și mai multe puncte de lucru, platforma se adaptează nevoilor și complexității activității dumneavoastră. Dacă vă recunoașteți în această descriere sau pur și simplu vreți să vedeți cum arată o platformă modernă de management medical, haideți să intrăm direct în demonstrație. Tot ce a stat la baza dezvoltării platformei noastre încă de la început a fost ca aceasta să fie ușor de folosit, să fie intuitivă. Așadar, avem aici în partea stângă meniul principal, începem cu acest tablou de bord. Tabloul acesta de bord este împărțit în 3 secțiuni: rapoarte, organizarea clinicii și feedback. Vom merge pentru început în secțiunea organizarea clinicii. Această secțiune este o secțiune mai mult de configurări, de setări. Toate aceste configurări sau setări le facem noi, implementarea este gratuită, dar vreau totuși să ne uităm 2 minute aici, să înțelegem oarecum întâi structura software-ului, structura platformei. Așadar, în cadranul acesta de locații, atunci când vom face configurările, vom adăuga locațiile noastre. Poate fi o locație, pot fi mai multe locații. Atunci când adăugăm aceste locații, putem, bineînțeles, încărca și logo-ul dumneavoastră, o siglă care să apară pe documente, definim aici numărul de telefon, adresa de mail și orarul din locație. În partea dreaptă, unde avem acest cadran de resurse, putem adăuga diferite resurse pe care le folosiți în fiecare dintre locații. Resursele pot fi diferite cabinete și le putem denumi cabinet 1, cabinet 2, cabinet 3 sau poate diferite echipamente, aparate, care de obicei sunt folosite pentru prestarea unor anumite servicii și atunci când punem o programare avem nevoie să blocăm nu doar orarul specialistului, ci și o resursă, un echipament, un aparat, o cameră, etc. În partea de jos se pot adăuga o mulțime de specialități sau o singură specialitate, dacă vorbim despre o clinică unde găsim o singură specialitate. În cadrul fiecarei specialități apoi se vor adăuga serviciile. Toate aceste servicii, bineînțeles, sunt încadrate pe specialitatea medicală respectivă. Fiecărui serviciu, atunci când adăugăm baza de date cu servicii, putem să-i dăm o denumire, putem să îi predefinim, bineînțeles, un preț sau în cazul în care aveți și servicii cu preț variabil, preț flexibil, asupra căruia poate medicul decide pe moment, în funcție de complexitatea cazului, atunci se pot adăuga în sistem și servicii cu preț flexibil, ceea ce înseamnă că veți introduce prețul la momentul încasării. Pentru fiecare serviciu, bineînțeles, putem predefini și o durată de timp care să blocheze acolo în agenda atunci când punem o programare. Poate pentru consultație avem nevoie de 30 de minute, pentru control de doar 20 de minute și atunci să nu stăm să ajustăm de fiecare dată. Și bineînțeles, după cum spuneam mai devreme, când vine vorba de resurse, vedem aici această coloană cu resursele, am aici cabinetele în cazul meu. La unele servicii am adăugat și resursele folosite, pentru ca sistemul să-mi permită că atunci când pun o programare la un serviciu care folosește o resursă, să pot selecta, să pot bloca și una dintre resursele disponibile. Cu aceste servicii individuale se pot apoi crea, dacă oferiți pacienților noastre, și pachete de servicii sau abonamente. Am aici un exemplu, pachet 10 ședințe kinetoterapie sau un pachet care poate include 10 ședințe kinetoterapie și 10 ședințe masaj terapeutic. Fiecare pachet, bineînțeles, va avea predefinit un preț și putem să predefinim și o perioadă de validitate, o perioadă în care pacientul să consume acele servicii incluse în pachet sau în abonament. În caz contrar, abonamentul va expira. Așadar, acestea sunt principalele configurări inițiale ale platformei. Mergem mai departe, avem aici o secțiune de rapoarte și statistici.
După cum spuneam, aici se pot genera diferite rapoarte, după cum spune și numele. Putem genera un raport cu programările. Punem aici pe tipul de raport programări. Aveți mai multe filtre în partea stângă. Putem filtra în funcție de locație, specialitate, serviciu, în funcție de specialist. Punem o dată rapidă, de exemplu luna trecută. Se va popula acest grafic dinamic, iar în partea de jos vom vedea raportul propriu-zis cu programările în acest caz. Dacă doresc un alt tip de raport, voi selecta raport pacienți. În acest caz, din nou, se va popula acest grafic dinamic în partea dreaptă cu raportul pacienți, iar în partea de jos voi vedea raportul propriu-zis, cu datele pacienților din perioada respectivă, câte programări, ce absențe au avut fiecare, cât am încasat de la fiecare pacient. Iar un alt raport este raportul financiar. Evident, în cazul raportului financiar vom putea să vizualizăm detalii legate de încasări, respectiv data, numele pacientului, denumirea serviciului, prețul, dacă s-a aplicat sau nu discount și cât s-a încasat după discount, cum s-a achitat, numerar, card OP, data încasării, cine anume a încasat, poate avem două persoane la recepție și atunci e important să știm care dintre angajați a efectuat încasarea. Avem o coloană cu sold aici în cazul în care pacientul nu achită sau achită parțial, ne rămâne aici un sold neachitat. Iar la nivel de conturi de specialiști, fie că vorbim de medici, de terapeuți, puteți, bineînțeles, configura pentru acești specialiști diferite comisioane, astfel încât la sfârșit de zi, de săptămână, de lună, puteți genera acest raport și veți ști exact cât datorați medicilor sau specialiștilor colaboratori cu care lucrați pe bază de comision la încasare și cu cât ați rămas la final de zi la clinică. Toate aceste rapoarte se pot imprima, se pot exporta în format Excel, poate doriți să le analizați apoi independent, să le importați în alte sisteme. Mai avem aici o secțiune feedback, vom discuta puțin mai târziu despre această secțiune. Deocamdată vom merge mai departe așa pe meniul principal. Avem aici două agende. Iată programul meu și mai avem o agendă care se numește toate programările. Aceste două agende arată identic, diferența între ele este următoarea. Aici la toate programările, la clinicile unde avem mai mulți specialiști la care punem programări, mai mulți medici, mai mulți terapeuți, aici vom vedea programările din cadrul întregii organizații, programările tuturor specialiștilor. Putem să filtrăm pe specialitate, de exemplu, dacă punem pe medicină internă, rămân doar programările de la această specialitate. Putem filtra pe specialiști, de exemplu, dacă punem pe Dr. Andreea Popa, rămân pe ecran doar programările și disponibilitatea acestui medic pentru a putea pune programări aici. Dacă punem pe Mircea Ilie, la fel, sau îi putem vedea pe toți. La programul meu, fiecare specialist o să-și vadă doar propriile sale programări. Acest buton din meniul principal programul meu îl au doar specialiști, iar aici din nou fiecare își vor vedea doar propriile lor programări. Mergând mai departe, tot aici pe toate programările, pe calendarul principal, avem mai multe moduri de a vizualiza acest calendar. Putem vizualiza pe toată săptămâna, putem vizualiza pe zi, cu ziua sus și orele în stânga. În cazul în care folosim resurse, atunci avem și un view pe resurse. Dacă facem click aici pe resurse, vom putea să vedem unde avem programări pe fiecare resursă în parte. În partea de sus aici la calendar vedem resursele, cabinet 1, cabinet 2, cabinet 3 și vedem unde avem liber, unde nu. Iar în cazul în care la o specialitate, de exemplu medicină internă, avem mai mulți medici, iată cum am aici și nu pun un filtru pe unul dintre medici neapărat, aș vrea să văd disponibilitatea tuturor acestor medici, avem și un view de specialist. Dacă punem aici, facem click pe specialist, calendarul, la fel ca la resurse, ne va arăta pe coloane fiecare specialist în parte și disponibilitatea și programările fiecărui specialist. Așadar, foarte intuitiv, foarte flexibil acest calendar, această agendă pentru a vă permite să adăugați rapid programări. Dacă observați pe ecran, la mine programările au culori diferite. De ce? Pentru că fiecărui medic sau fiecărui specialist îi pot aloca atunci când fac configurările și o culoare diferită. Este ușor, rapid, să-i pot diferenția apoi și după culori.
Pe lângă această coloristică a programărilor, pe fiecare programare există și niște iconițe. Un N cu gri, un C cu galben, M cu portocaliu, X cu roșu. Aceste iconițe reprezintă de altfel starea sau statusul programării. Respectiv, N cu gri înseamnă neconfirmat. C cu galben sau M cu portocaliu înseamnă că pacientul a confirmat prezența. X cu roșu înseamnă că pacientul a solicitat anularea programării. A cu mov înseamnă că pacientul a absentat, nu s-a prezentat, nici nu v-a anunțat. V cu verde înseamnă că pacientul a venit, se află în cabinet chiar acum, iar P cu albastru înseamnă că pacientul a fost la programare, a și plecat. Am închis această programare. E bine, cum funcționează? Pacienții noastre vor primi în mod automat un mesaj de reamintire a programării cu o zi înainte. În cadrul acestui mesaj, care se poate personaliza, bineînțeles, putem pune și un link de confirmare. Vă rugăm, faceți click aici pentru a confirma. În cazul în care pacientul face click să confirme, se va afișa pe ecran această fereastră cu absolut toate detaliile programării și două posibilități: confirm sau anulez. Dacă pacientul confirmă, iconița aceasta din N cu gri, din neconfirmat, automat cu o zi înainte o să devină M cu portocaliu, de la confirmare prin mesaj. În cazul în care pacientul solicită anularea programării, atunci vom avea un X cu roșu care apare pe programare aici, de la cerere anulare, iar sus la notificare vom primi și la notificări vom primi o notificare privind această solicitare de anulare și apoi putem suna pacientul, reprograma sau eliberăm slotul pentru altcineva. Mai există, bineînțeles, și un al treilea scenariu în care pacientul primește acel mesaj de reamintire, însă îl ignoră. Nu are timp pe moment să facă click, să confirme, apoi uită, programarea rămâne neconfirmată. Însă dacă recepția poate că ia legătura în alt mod cu acest pacient, poate telefonic, și confirmă totuși prezența, putem face click pe o programare neconfirmată, se va deschide așa o fereastră intermediară și avem posibilitatea totuși să ne bifăm manual aici, cum că pacientul a confirmat. Și din nou, iconița se va modifica în mod automat într-un C cu galben. Și haideți să facem și o programare. Ne închipuim că pacientul sună și solicită o programare. Punem pe specialitate aici, punem pe medic, vedem unde are acest medic liber pentru ziua de astăzi și facem dublu click în calendar, în cadralul orar unde dorim să punem programarea, de exemplu la ora 13. Se deschide acest modal. Pentru că am selectat deja filtrele înainte să fac dublu click în calendar, atunci acestea vor fi deja preselectate aici, precum locație, specialitate, medic, ora și data. Așadar, ce am de făcut aici? Caut pacientul în baza de date. Acesta este primul lucru pe care trebuie să-l facem. Andrei Popescu. Dacă Andrei a mai fost, îl găsim rapid. Putem căuta acest pacient după nume, prenume, telefon sau CNP. Dacă, în schimb, pacientul nu a mai fost, de exemplu, Alexandru George, adăugăm rapid pacientul, punem numărul de telefon ca să ne asigurăm că va primi mesajul de reamintire cu o zi înainte. Restul detaliilor nu sunt atât de importante chiar acum, carte de identitate, CNP, etc. Nume, prenume, telefon. În partea dreaptă vom selecta serviciul pentru care facem programarea, de exemplu, consultație, și salvăm. Și în momentul în care am salvat, programarea se afișează, se salvează aici în agenda. Oricând, dacă dorim să modificăm această programare, putem face acest lucru în mai multe moduri. 1. Facem click pe programare, se deschide din nou acea fereastră intermediară unde avem trei posibilități: să o anulăm complet, să mergem în dosarul pacientului, vom merge puțin mai târziu acolo, sau să edităm această programare. Dacă facem click pe butonul editează, se va deschide din nou această fereastră unde putem modifica ora, data, durata sau alte detalii.
Un alt mod de a modifica este pur și simplu cu dublu click și se deschide din nou această fereastră, dar cel mai simplu este cu drag and drop. Putem muta această programare în altă zi, la altă oră, putem să-i mărim, să-i micșorăm durata în funcție de cum avem nevoie și ce modificări trebuie făcute. Ne închipuim că pacientul sosește la programare, sosește la clinică. Ce facem? Se prezintă la recepție. Ce vom face la recepție? Facem un click pe programare, bifăm aici cum că pacientul a venit pentru a schimba starea sau statusul programării. Iată, venit. Dacă ne uităm la programul medicului, medicul care se află în cabinet o să vadă că iconița s-a schimbat în timp real, va ști că pacientul a venit, așteaptă în sala de așteptare, îl poate invita oricând în cabinet. Înainte de a fi invitat însă în cabinet, poate că la recepție mai avem de făcut câteva lucruri cu acest pacient care a venit pentru prima oară în clinică și atunci putem la recepție face click pe programare și de data aceasta vom accesa dosarul pacientului. Iată. Am deschis dosarul pacientului, avem agenda în stânga, însă în dreapta avem acest dosar al pacientului, numele sus, iar apoi aici avem mai multe secțiuni în acest dosar. E bine, la acest dosar, bineînțeles, are acces și medicul, îl va deschide când va intra pacientul în cabinetul medicului, iar în acest dosar al pacientului, unele secțiuni sunt folosite poate de recepție, altele sunt folosite de către medic, de către personalul medical. Recepția, cel mai probabil, va completa pentru prima oară când vine pacientul profilul acestui pacient cu alte detalii care poate ne lipsesc și de care poate avem nevoie. Poate trebuie să completăm în dosar adresa de domiciliu, poate adresa de mail, poate CNP-ul. Dacă este vorba despre un pacient cu aparținător, putem să completăm, bineînțeles, și detaliile aparținătorului. Ce mai facem la recepție? Mergem aici pe această secțiune de formulare. Sunt convins că și în cazul clinicii sau cabinetului dumneavoastră, atunci când pacienții sosesc pentru o anumită procedură sau pentru o simplă consultație, trebuie să semnați cu acești pacienți diferite documente, precum un consimțământ GDPR, de exemplu, sau acordul pacientului informat. Ei bine, atunci când vom face implementarea, ne puteți transmite toate aceste documente pe care de obicei le semnați cu pacienții. Noi le putem crea în format digital acele documente sub formă de șabloane aici, sub acest buton formular nou. Și dacă dispuneți acolo de o tabletă, orice fel de tabletă, important este să aibă un browser de internet, veți putea să semnați digital, direct pe tabletă, aceste documente cu pacientul. Cum funcționează? Dacă ne închipuim că acest ecran la care ne uităm chiar acum este ecranul tabletei, aici în sistem voi face click pe acest buton formular nou, voi selecta pe rând documentele pe care doresc ca acest pacient să le semneze pe tabletă, le-am pus aici în dosar, sunt încă în dosarul acestui pacient. Și în momentul în care fac click pe butonul trimite, aceste documente se vor trimite pe tabletă, ele se vor genera pe tabletă automat cu detaliile pacientului, cu nume, cu prenume, cu poate CNP, poate adresa de domiciliu, depinde ce fel de document aveți acolo și ce detalii trebuie să se afișeze. Putem prelua aceste informații automat din profilul pacientului, astfel încât să nu pierdem timp ca pacientul să stea să completeze. Dacă totuși trebuie ca pacientul să completeze anumite câmpuri, poate este vorba despre un chestionar, atunci putem pune și câmpuri ca să completeze, să bifeze. La final, pacientul va semna cu degetul pe tabletă acest document. Se va încărca imediat și cel de-al doilea, pentru că am trimis două documente în același timp. Se semnează și acest document pe tabletă. Iată, și dacă revenim la software aici, la sistem, pe măsură ce pacientul a semnat acolo pe tabletă, aici s-au actualizat și în acest moment ele sunt semnate digital. Oricând, dacă dorim, putem reveni în dosarul pacientului, bineînțeles, descărcăm aceste documente în format PDF, dacă nu, ele rămân aici și, bineînțeles, mai scăpăm de hârtii. Mergând mai departe, povesteam că medicul
aici la programul meu, are acces la aceeași agendă, la propria agendă, va vedea programarea, ei bine, poate invita pacientul în cabinet acum. Face click pe programare și se deschide din nou acest dosar medical al pacientului. Profilul la care ne uităm acum a fost deja completat de recepție, consimțămintele au fost semnate la recepție, așadar ce va face medicul? Medicul merge aici pe acest buton fișe medicale. Ei bine, sub acest buton fișă nouă, dacă observați, există câteva șabloane de documente. Există un builder, un constructor de șabloane în sistem care ne permite să construim aici oricât de multe șabloane de documente avem nevoie. Poate că există un model de fișă de consultație sau fișă de anamneză pe fiecare specialitate medicală. Poate că în clinica noastră aveți niște tipizate standard pe care de obicei le folosiți și doriți să le aveți și în format digital. Sau poate fiecare medic are propriul model de fișă de anamneză, propriul model de scrisoare medicală, etc. Se pot crea aici, așadar, și se pot personaliza o mulțime de astfel de șabloane de documente. Medicul își selectează documentul pe care dorește să-l completeze astăzi cu acest pacient aici, de exemplu, raport medical. Pe acest document am pus pur și simplu un logo, detaliile pacientului, așa ca exemplu, și doar câteva câmpuri cu free text, așa unde medicul să noteze anumite detalii. Iar în timpul consultației, medicul notează diferite informații aici, tot ce trebuie să-și noteze. La final, medicul poate imprima acest raport medical, acest document, sau doar îl salvează. În ambele cazuri, el se salvează aici în dosarul pacientului cu data la care a fost creat, numele documentului și numele specialistului, al medicului sau al terapeutului care a creat documentul. Ce se întâmplă data viitoare când acest pacient poate vine la un control peste 3 luni? E bine, medicul poate face din nou o fișă complet nouă, de la 0 și iarăși scriem în ea pentru ziua de astăzi, sau putem deschide fișa de data trecută, de acum 3 luni, vizualizăm exact informațiile din fișa de data trecută și putem prelua toate aceste informații într-o fișă cu data de astăzi. Dacă facem click pe acest buton fișă nouă din, se va crea o fișă nouă cu data de astăzi, care va păstra toate informațiile din fișa precedentă și acum putem, bineînțeles, adăuga alte detalii, modifica ce avem de modificat, salvăm și în acest moment fișa s-a salvat cu data de astăzi și cu numele medicului. Iar la fiecare vizită, bineînțeles, putem adăuga aici o fișă pentru ziua respectivă, un document, un raport medical, o scrisoare medicală, ce avem nevoie. E important de știut că la clinicile multidisciplinare sau la clinicile nu neapărat multidisciplinare, dar unde avem mai mulți medici și se lucrează în echipă, pacientul merge astăzi la un medic, peste 3 zile merge la un alt specialist, aceștia vor avea toți acces la dosarul pacientului și vor putea să vadă aici tot istoricul medical al acestui pacient de la fiecare medic, fiecare specialitate în parte, pentru a avea totul foarte bine organizat într-un singur loc. Ca și complexitatea acestui builder, constructor de șabloane, ne-am uitat la un exemplu banal, doar cu niște câmpuri cu free text, așa, unde doar să putem trece informații sub formă de text. Trebuie doar să știți că acest builder, acest constructor de șabloane vă permite, atunci când facem implementarea și ulterior, să construiți diferite tipuri de șabloane, chiar și mai complexe. Putem adăuga acolo, iată, tabele în aceste șabloane, putem adăuga secțiuni cu bifă, unde să bifăm și să adăugăm detalii. Și există de multe ori multe solicitări în care unii specialiști, medici, ne solicită ca unele dintre aceste câmpuri din unele șabloane să fie deja precompletate cu anumite informații, pentru că de obicei scriem același lucru la toți pacienții, trebuie modificat doar un cuvânt sau trebuie modificate câteva cuvinte și atunci, ca să nu pierdem timp, să scriem aceeași poveste de fiecare dată, unele câmpuri se pot crea chiar și deja precompletate cu anumite informații predefinite. Deci, foarte mare flexibilitate aici, se pot personaliza aceste modele de fișe, de consultație, să le numim, sau documente medicale. Mergem mai departe. La istoric medical se pot adăuga în aceste câmpuri detalii despre istoricul medical personal, familial,
La programări vom vedea întotdeauna istoricul tuturor programărilor ale acestui pacient cu starea fiecărei programări, a venit, anulat, absent, etc. La mențiuni se pot adăuga în dosarul pacientului diferite mențiuni interne, mențiuni care nu apar pe documente, nu apar pe documentele pe care le mânăm pacientului, de exemplu. Să ne uităm la două exemple. Întârzie mereu. Iată, un exemplu de mențiune internă. O altă mențiune internă adăugată poate de altcineva, atenție, alergic la paracetamol. Da? Oricât de multe mențiuni, unele pot fi și medicale. Dacă punem un PIN, uneia dintre aceste mențiuni, de exemplu, atenție, este alergic la paracetamol, această mențiune se va muta deasupra cu galben, fiind cea mai importantă, și apoi această mențiune care am pus acest PIN, fiind cea mai importantă, se va afișa întotdeauna și deasupra fișelor medicale. Poate e ceva extrem de important și vrem ca tot timpul să iasă în evidență. La fișiere, următoarea secțiune de sus, aici aveți posibilitatea să încărcați în dosarul pacientului diferite documente. Poate ne aduce o radiografie, poate ceva analize, un document PDF, orice fel de documente puteți încărca aici și vă rămân salvate în dosarul pacientului. Momentan sărim peste secțiunea cu abonamente, ne închipuim că acest pacient a venit pentru prima oară la clinică, nu are un abonament, un pachet activ. Așadar, la final, medicul merge aici pe servicii și încasări. Dacă ne amintim, atunci când am făcut programarea, această programare s-a făcut pentru acest serviciu, consultație. Însă pacientul a sosit, s-a făcut consultația, bineînțeles, și pe lângă consultație, poate medicul a decis să ofere acestui pacient și un alt serviciu. Poate a făcut o ecografie. Așadar, medicul va adăuga aici, din lista de servicii disponibile, și serviciul efectuat extra, precum ecografia, ca exemplu. Putem adăuga o reducere sau nu la acest serviciu, îl vom adăuga în programare, iată. Acum avem ambele servicii adăugate aici, iar acum pacientul poate reveni la recepție. Recepția va accesa această secțiune de servicii și încasări. La recepție vom vedea în timp real tot ce a adăugat medicul aici și vom putea să încasăm. Putem încasa suma totală, putem încasa parțial, putem, bineînțeles, ține o evidență clară referitor la cum se încasează această programare, fie că pacientul achită numerar, poate achită cu cardul, poate achitat prin OP. Opțional, în pachetul Pro, sistemul se poate conecta, se poate integra și cu casa de marcat. În cazul în care conectăm casa de marcat, atunci în momentul în care încasăm, acest buton va fi activ și automat vom trimite aceste informații către casa noastră de marcat, iar bonul se va genera automat pe casa de marcat cu aceste informații. În cazul în care nu conectăm casa de marcat, atunci vom folosi butonul de jos, încasează, vom încasa practic manual, și separat trebuie să batem codurile respective pe casa de marcat pentru a oferi bonul fiscal pacientului. În momentul în care am încasat, în ambele cazuri, stadiul plății se modifică în încasat, iar programarea își schimbă statusul în P cu albastru, de la plecat. Practic aici s-a încheiat acest flux, acest traseu al pacientului. Am închis programarea. Cam așa funcționează din momentul în care pacientul sună, solicită o programare, sosește la clinică și la final se închide programarea. Dacă acest pacient totuși dorește să achiziționeze un pachet, un abonament, atunci pentru a-i aloca vom merge aici în dosarul pacientului la abonamente, iată, și din lista de abonamente disponibile, bineînțeles, selectăm abonamentul pe care acest pacient îl dorește, de exemplu pachet 10 ședințe kinetoterapie plus 10 ședințe masaj. Selectăm acest pachet, după cum știți are o perioadă de valabilitate, așa că îi vom da și o dată de activare, le activăm începând cu data de astăzi. La activat, el se poate și încasa în această secțiune aici. Dacă facem click pe detalii în partea de jos, îl putem și încasa, bineînțeles. Și vom vedea foarte clar aici în pagina detaliată a abonamentului ce include. Ședință kinetoterapie, 0 vizite consumate, 10 vizite rămase. Ședință masaj terapeutic, 10 vizite incluse, 0 consumate. A fost încasat
când și de către cine, data activării și data când expiră. Cum vom consuma aceste servicii din acest abonament, din acest pachet pe care pacientul îl are în dosar? Apropo, înainte de a vă arăta, e important să știți că un pacient poate avea un abonament sau mai multe abonamente, un pachet sau mai multe pachete active în dosar, bineînțeles. E bine, pentru a consuma aceste servicii vom pune programări. Vom merge pe săptămâna viitoare pentru a programa pentru acest pacient. Facem dublu click în calendar, îl căutăm pe Alexandru George. Iată, l-am găsit, facem click pe numele acestui pacient pentru a-l selecta, iar în momentul în care pacientul, dacă punem aici pe recuperare medicală la specialitate, are un abonament la unul sau mai multe servicii, aceste servicii vor fi evidențiate și vom vedea clar că sunt incluse într-un abonament pe care pacientul l-a achiziționat. Așadar, vom selecta serviciul sau serviciile pentru care facem programarea astăzi, de exemplu ședință kinetoterapie, și putem chiar să adăugăm și serviciul de masaj. Iată, vom adăuga și acest serviciu. În acest caz am o ședință de kinetoterapie și o ședință de masaj. Dacă voi salva această programare, software-ul o să scadă din abonament, o să consume din abonament de acolo câte o ședință, una de kinetoterapie, una de masaj. Însă, după cum bine știm, pacientul are 10 ședințe de masaj, incluse 10 ședințe de kinetoterapie și poate că vreau să-i programez mai multe ședințe astăzi, nu doar câte o ședință. Așadar, voi face click aici pe recurență, iar aici voi putea pune mai multe programări odată, le pot configura cum am nevoie, zilnic, săptămânal, poate marțea și joia la aceeași oră, etc. Vom pune zilnic în fiecare zi lucrătoare și vom pune 4 programări. 4 zile la rând, iată. Și în momentul în care salvăm, ce se va întâmpla este că sistemul va programa 4 zile la rând acest pacient la aceeași oră pentru aceleași servicii. Dacă revenim acum la dosarul pacientului aici la abonamente, să vedem ce s-a întâmplat, dacă facem click aici pe detalii, vom observa în dreapta toate vizitele, toate ședințele consumate, fiecare cu data programării. Vom vedea că la ședință kinetoterapie pe această linie a consumat 4 ședințe și i-au rămas 6, iar la masaj la fel a consumat 4 ședințe și i-au rămas 6. Și pe mai departe depinde acum de fiecare clinică și de ce reguli interne are fiecare clinică privind aceste programări, aceste ședințe, consumul acestor abonamente. Exemplu, dacă luni pe 27 pacientul se prezintă la programare, atunci nu avem nimic de făcut, programarea rămâne în agenda, ședințele rămân consumate din abonament. Dacă pentru marți pacientul nu se prezintă, în același timp poate nici nu sună, nici nu ne anunță și regula internă a clinicii spune că în cazul în care pacientul nu se prezintă și nici nu anunță, nu nimic, pierde acele ședințe, îi rămân consumate, atunci lăsăm programarea în agenda, iar ședințele vor rămâne consumate. Putem chiar face click pe programare. Iertați-mă, putem face dublu click pe programare aici dacă suntem în meniul medicului și putem bifa acum că pacientul a absentat. Și în momentul în care salvăm, iconița se va schimba într-un A cu MOV și o să vedem și pe raport cum că pacientul a absentat în această zi și practic a pierdut ședințele. Dacă totuși pentru data de 30 iulie, pentru joi, pacientul sună cu o zi, cu 2 înainte, în funcție de ce reguli din nou avem acolo la clinică și ne anunță că nu poate să ajungă și dorește ca aceste ședințe din cadrul acestei programări să-i fie puse înapoi în abonament ca fiind neconsumate, atunci pur și simplu anulăm această programare, o vom șterge de aici din agenda. Iată, am șters această programare și dacă revenim acum la pacient în dosar, iată, vom observa că aceste ședințe i s-au trecut la loc în abonament ca fiind neconsumate. Încă o dată depinde pe mai departe ce reguli aveți dumneavoastră intern acolo privind consumul acestor abonamente.
Următorul buton, următoarea secțiune din cadrul meniului principal este butonul cu pacienți. Aici la pacienți veți putea să accesați baza de date cu toți pacienții, puteți căuta folosind bara de căutare după nume, prenume, telefon, CNP. Bineînțeles, puteți sorta pacienții după diferite criterii, în ordine alfabetică, etc. Dacă facem click pe numele pacientului, se va deschide din nou același dosar medical pe care îl accesasem și mai devreme, dosarul pacientului. La personal, dacă mergem întâi aici la roluri, această secțiune ne permite atunci când facem configurările inițiale să creăm în sistem diferite roluri de utilizator. Medic, terapeut, recepționer, manager, etc. Pentru fiecare tip de utilizator, bineînțeles, veți putea să decideți apoi ce drepturi de acces oferiți. Poate avem un medic colaborator căruia nu vrem să-i dăm acces la secțiunea de rapoarte, încasări, etc. Vrem să-i dăm acces să-și vadă doar propriile programări și așa mai departe. Și atunci accesul se poate restricționa pentru fiecare tip de utilizator după cum este nevoie. La gestionare personal, următorul buton de aici, vom adăuga personalul, medicii, personalul medical auxiliar, etc. și pe fiecare dintre acești utilizatori îi vom încadra, bineînțeles, pe unul dintre acele roluri cu diferite drepturi de acces. Cam acestea sunt funcționalitățile principale incluse în mare în pachetul standard InteroCloud. Însă există în pachetul Pro, pe lângă integrarea cu casa de marcat, și alte câteva funcționalități, printre care și un modulul de fidelizare pacienți. Ei bine, ce face acest modul de fidelizare pacienți? Dacă în pachetul standard pacienții, vă spuneam, primesc un singur mesaj de reamintire a programării cu o zi înainte. Ei bine, în pachetul Pro, dacă dispuneți de un telefon Android, de exemplu, acolo la recepție, putem instala pe acel telefon o aplicație, InteroCloud Gateway, și în cazul acesta, toate mesajele se vor putea, în primul rând, trimite direct de pe numărul clinicii. Vom putea să transmitem aceste mesaje direct de pe numărul clinicii în mod automat, nu numai prin SMS, dar și prin WhatsApp. Da? Putem face acolo o integrare cu WhatsApp Business și mai mult decât atât, se vor putea crea acolo câteva automatizări pe partea de mesaje. Vom putea trimite mai multe tipuri de mesaje, practic, nu doar mesajul de reamintire. Respectiv, se poate configura să se trimită în mod automat pacientului un mesaj în ziua în care sărbătorește ziua de naștere. Iar pe partea operațională, dacă ne uităm puțin mai în detaliu aici, vom avea 4 tipuri de mesaje. Le avem pe toate listate aici în partea de sus. În primul rând, o notificare care se va trimite exact în momentul programării. Mesajul se poate trimite fie prin SMS, fie prin WhatsApp. Mesajul de reamintire, care era inclus și în pachetul standard, se poate trimite acum la fel, fie prin SMS, fie prin WhatsApp și putem chiar să selectăm când să se trimită mai exact, cu 2 ore înainte, cu o zi înainte sau cu 2 zile înainte. Ideal, tot cu o zi înainte are cea mai bună performanță. Mai departe, mai avem un mesaj care se numește reamintire-revenire sau mai bine zis mesajul de recall, de rechemare. Ei bine, acest mesaj se poate configura să se trimită automat la 3 luni, la 6 luni, la 9 luni sau chiar 12 luni de la ultima vizită. Se poate trimite prin SMS sau prin WhatsApp, iar acest mesaj ne ajută, bineînțeles, să reactivăm pacienții inactivi, să creștem numărul de programări și să creștem veniturile până la urmă. Iar un ultim mesaj pe care îl putem configura este un mesaj prin care îi putem solicita pacientului feedback sau mai bine zis o recenzie. La fel, se poate trimite în mod automat prin SMS sau WhatsApp la 30 de minute după ce pacientul pleacă de la clinică. Pacientul o să poată selecta între 1 și 5 steluțe în funcție de cât de mulțumit a fost de servicii și poate lăsa acolo și recenzia și un comentariu. Și toate aceste recenzii, tot acest feedback, povesteam că vom reveni asupra acestui buton de feedback puțin mai târziu. Toate aceste recenzii, tot acest feedback îl vom primi aici în secțiunea feedback din cadrul tabloului de bord. Iată.
Vom avea așa o evaluare generală pe care sistemul o calculează automat în funcție de recenziile primite de la pacienți și numărul de steluțe pe care l-au selectat fiecare dintre ei. În stânga aici, la fel, vedem toți pacienții care au trimis recenzii, bineînțeles, au trimis feedback și medicii, fiecare cu câte steluțe are în funcție de cum a fost evaluat de către pacienți. În partea dreaptă putem să filtrăm toate aceste recenzii, bineînțeles, avem mai multe filtre în partea de sus și vedem clar toate recenziile cu numărul de steluțe, cu comentariile pacienților și toate aceste informații, bineînțeles, ne ajută să luăm niște decizii aici bazate pe date reale. În plus, întotdeauna este importantă și reputația online, iar dacă dorim, putem chiar să integrăm și Google Reviews, pagina de Google Reviews, punem linkul aici și putem chiar să facem o configurare, să-i spunem, în ghilimele software-ului, să-i spunem platformei, să publice automat pe Google, atenție, doar recenziile de la un anumit număr de steluțe în sus, poate doar de la 4 stele în sus, de 4 și 5 stele doar. Caz în care, ce se întâmplă? În momentul în care pacientul postează o recenzie, selectează 4 stele sau 5 stele, automat această recenzie se va publica direct pe profilul noastră Google My Business pentru a vă ajuta pe partea de reputație online, este o recenzie pozitivă și atunci e important să o avem acolo. În cazul în care pacientul selectează doar 2 steluțe, e supărat, s-a întâmplat ceva, a așteptat prea mult, etc., atunci această recenzie nu se va mai publica automat pe Google, o vom primi doar aici, în tabloul de bord, în secțiunea feedback, cu prioritate ridicată și vom lua din nou deciziile pe care trebuie să le luăm aici. Poate contactăm pacientul, vedem ce s-a întâmplat și putem aici să marcăm cum că acest pacient a fost și contactat în urma acestei recenzii negative. Așadar, cam acestea sunt, cel puțin momentan, principalele funcționalități ale InteroCloud. Mai multe informații veți găsi și pe site-ul nostru, interocloud.com, despre toate funcționalitățile, dar și despre prețuri. Societatea InteroCloud este o societate înregistrată în Irlanda, plata se efectuează cu cardul, la fel ca la Netflix, cu debitare automată. Există diferite tipuri de pachete și abonamente pe care le puteți alege. Însă ce vă încurajăm este să luați legătura cu noi pentru a programa cel mai bine o sesiune 1-la-1, o demonstrație live în care să discutăm în detaliu despre nevoile clinicii dumneavoastră, dar și despre pachetul de funcționalități care vi se potrivește. În cazul în care alegeți InteroCloud, în urma acestei întâlniri online, veți beneficia totodată și de o perioadă gratuită, o perioadă de probă de 14 zile. Vă mulțumesc pentru timpul petrecut alături de mine și nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube. Puteți de asemenea să ne urmăriți și pe rețelele sociale ca să vă ținem la curent cu ultimele noutăți InteroCloud. O zi bună!